Salutare! Astăzi vreau să vă dezvălui un secret foarte important despre începutul sezonului de împerecheire, când temperaturile de afară nu sunt chiar ideale pentru pregătirea ouălelor de struț. Dacă vreți pui sănătoși, stați pe aproape. După ce colectăm ouăle, ele nu se bagă direct în incubator. Trebuie să stea minim 5 zile la o temperatură cuprinsă între 13 și 18 grade. Asta le dă timp să se răcească treptat și să-și formeze corect camera de aer, de altfel esențială pentru dezvoltarea puiului. Foarte important, ouăle trebuie așezate în cofraj cu camera de aer în sus și întoarse de minim 2 ori pe zi, la un unghi de 45 de grade. Așa ne asigurăm că embrionul nu se lipește de coajă și se dezvoltă corect. Acum vine partea interesantă. În ziua în care vrem să le punem în incubator, nu le băgăm direct. Folosim un mic truc. Le punem mai întâi în eclozor și abia după ce le-am așezat acolo, îl pornim. Așa permite ouălor să ajungă treptat la temperatura incubatorului, evitând șocul termic. Când eclozorul atinge temperatura optimă, mutăm ouăle în incubator. Acest proces crește semnificativ șansele ca embrionul să se dezvolte corect și să avem o eclozare reușită. Și asta e, un secret simplu, dar care face o diferență enormă. Dacă totuși vrei să afli și alte trucuri pentru creșterea struților, urmărește-mă și nu uitați să dai un like. Spor la incubat și ne vedem data viitoare!